Salutare lume, sunt Sebi și astăzi continuăm minunata noastră serie de Five Nights at Freddy's, episodul 3 și noaptea 5-a să începem. Văzut că în episodul întâlnire mă cam speriat, dar acum în moment chiar așa mă speriat. Hai să vedem. Așa. Să noaptea 5-a, mă credeți cum am putut să rezist. What? What the fuck? The fuck? What the fuck? Is normal? The fuck? Oh man. The fuck, m-am vorbit. N-am înțeles nimic din ce a spus. Deci nimic. What the fuck? Ok, it's ok. Bani. Pleacă de banii, plusule. Așa, ok. It's ok. It's normal. Oh my god. Aoleu, ok, și-a plecat deja Freddy. Ea nu știu, e a doua oară cât vine. It's bad. It's bad. It's bad. Oh, well. I'm dead. I'm dead. Dacă mai vine cineva, ești mort. Deci eu sper. Dacă mai vine cineva, am murit. Trei secunde sau what the fuck you. Fuck you, Bunny. Come on, 6 a.m. Come on, 6 a.m. Come on, 6 a.m. Come on, 6 a.m. Come on. No! Come on, 6 a.m. Come on!
Yes! Oh God! Oh my God, lume! Nu cred, deci nu cred! Isn't what the fuck? I'm good, wow! Lume, dacă mă credeți, ce noroc am! Six Night. Stai! Uitați ceva să fac, doamne! Trebuie să ies și să reintru din nou. What the fuck, ce noroc am avut, lume, ați văzut? Nu știu cum am putut să fac. Stați că trebuie să fac ceva. What the fucking-ish. Nu. Hai dată. What the fuck, lume. Da, eu trebuie să-mi... Asta, custom like. Aoleu, acum trebuie să fac noaptea 6-a. Shop. What the fuck is shop? Da. What the f... Ați văzut, lume, ce noroc. Credeți-mă. Hai să vedem Six Night. Ultima noapte. Oh my God! Deci nu cred. Cine vede? Oh my God, lume, deci am făcut Five Night. Am terminat deja jocul, da. Hai să vedem și Six Night. Dacă facem și noaptea asta, suntem boss. Hai să vedem în PS2 fără niciun jumpscare. He's a fucking brilliant. Norocul. Ce noroc că mă credeți, lume. Foarte mare noroc. Nu cred cum tot. What the fuck you? Fuck say. Fără două. Come on. Ca să fac o răpăi. What the fuck you? Fuck you, Freddy. Vezi că s-a întins o plec. Nu mai pleci. O plecat. Hai, fă-te ora 3. Așa, oh, easy ok. Easy ok. De Andrei. I am a fucking brilliant. Nu, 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 nu! A doua oară când vine, a treia oară ce fac. Oh, yeah. Pleacă! Gica. Pleacă!
Come on! Fight them! Niciun jump. Seriously? I'm done. The five bam! The fuck you. Fuck you, Bonnie! Fuck you! Da, lume, ați văzut un jumpscare am avut în toată seria, mai am nevoie, fac ultima noapte, da, oleu, un jumpscare până în ultima noapte, da, lume, și cam asta a fost cu acest episod, nu uitați de like, share, comment și pe data viitoare, subscribe și pe data viitoare, bye bye!